Salutare tuturor! Astăzi am revenit cu un nou tutorial și vă voi arăta cum să instalați un skin pe Minecraft. Pentru început va trebui să intrați în browserul dumneavoastră, să scrieți Skins Home și să dați pe primul link. Aici veți vedea diferite fețe și veți da la browser. Aici vă veți alege tot skin-ul. Aici next, list, toate corpurile. Dacă țineți pe el, se va întoarce invers și veți vedea ce are în spate. Aici puteți să căutați skin-ul pe care îl doriți. Să spunem că îl căutăm pe care să fie se pare că nu e. Nu nimic. Îmi voi alege unul de aici. Voi uita la pagina următoare. Aici nu prea văd nimic interesant. Să spunem că îl vom alege pe acesta. Așa arată skin-ul. Aici trebuie să apară skin-ul. Vom pune toate acestea. Și dacă veți dori, veți da aici. Iată așa. Să vedeți cum se rotește. Eu mă vom opri acesta. Așa. Ne vom uita la numele lui, care este Kirby. Vom intra pe Minecraft. Desigur, va trebui să așteptăm un pic. Știu că mult trebuie să așteptăm. Păcate, când mergi, când este pornit Bandicam, Minecraft-ul merge cam greu. Nu nimic, se va porni în curând. Iată. Deci, iată, ne vom uita la numele lui. Iar aici, la username, îl vom scrie Kirby. Exact. Da, exact. Acum browserul puteți să-l închideți și să intrați în joc. Vă pune pauză și voi reveni când se va porni Minecraft-ul. Salutare din nou, am revenit și vă voi arăta că skin-ul s-a instalat. Vom intra în lume și vom aștepta puțin. Și imediat veți vedea că skin-ul s-a instalat. Așa arată skin-ul.
în spate. Așa. Cam acesta a fost tutorialul. Dacă v-a plăcut, dați like, comenturi. Cu dumneavoastră a fost Dani. Îmi pare bine dacă v-am ajutat. Mulțumesc pentru vizionare și la revedere!